Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit, eu sunt Meme și ca de obicei, înainte de toate, vă doresc să aveți o zi minunată și vă reamintesc că sunteți puternici și minunați. Astăzi voi face previziunile pentru ziua de vibrație 21, să vedem cu ce ne poate surprinde sau cu ce ne poate încânta această vibrație, această zi. De aici vă rog să vă luați informațiile care se mulează pe situațiile voastre de viață și ce nu să lăsați deoparte. Mulțumesc ca de obicei tuturor celor care sunt aici alături de mine, fac parte din comunitate, vă îmbrățișez cu drag, vă urez să aveți o zi minunată, iar celor care acum ați găsit acest clip și acest canal de YouTube, vă urez bine ați venit. Vă invit să vă abonați, să deveniți și voi parte din comunitate, să apreciați acest clip dacă găsiți potrivite mesajele. Energia zilei, una de încheiere, una în care putem pune stop și de la capăt. Stop joc, stop situație, stop orice ar fi acolo. 21 are lumea, dar lumea aceasta ne arată un succes, ne arată desăvârșirea, încheierea unui capitol, rezolvarea unei situații cu inimă plină, atingerea unui potențial. Și avem două grupuri, aici avem acvamarinul, este un verde deschis, și aici avem malachitul, care are culoarea verde închis. Am mers pe verde astăzi, așa am simțit. Vedeți că totul este verde în jurul nostru, bine mai puțin în emisfera sudică, unde acum este iarnă, dar una peste alta invocăm culoarea verde azi. Deschidem oportunități către iubire, să fim iubiți. Ce alegem? Grupul cu numărul 1, acvamarinul, sau grupul cu numărul 2, malachitul. Începem ca de fiecare dată cu grupul cu numărul 1, respectiv acvamarinul. Acvamarinul este corelat cu Neptun, cu oceanele, cu apa, cu inundațiile, pentru că are legătură cu Neptun, dar și cu chestiuni foarte spirituale. Această zi vă poate aduce o concluzie, vă poate aduce o acceptare, dar care în esență are o vibrație înaltă. Ce ne-a apărut aici? Numărul 35 și o distanță față de casă. Pare că vă îndepărtați de ceva ce a fost acasă pentru voi. Acasă în sensul de număr 4, de stabilitate, pentru că în astrologie casa 4 aparține racului și ne vorbește despre spațiul locativ. Poate fi ceva de genul, în sfârșit începe ceva nou și vizează în mod deosebit spațiul locativ sau trecutul, relația cu părinții sau relația cu copiii dacă voi sunteți părinți. Poate fi vorba despre o achiziție de imobil sau poate fi vorba despre o schimbare, despre maturitate, putere, despre asumare. Astăzi iau o hotărâre și mi-o asum. O decizie foarte importantă care mă duce pe mine într-o altă sferă, într-o altă vibrație față de cea cu care am fost obișnuit. Poate fi ascensiune, poate fi înălțare, poate fi ridicarea vibrației. Niște drumuri pe care le aveți de făcut dau rezultat bun astăzi, aveți reușită în aceste demersuri și pot începe lucruri noi. Lucruri precum serviciu, să vă găsiți un loc de muncă dacă nu aveați, dacă aveți intenții de relocare într-un alt oraș, într-o altă țară. Acestea pot deveni acum posibile pentru cei care își doresc asta. Aici avem un balon de aer cald și o ancoră. Vă schimbați locul sau o atitudine față de ceva anume și este de foarte bun augur. Avem foarte multe becuri aici. Cumva calea noastră este deschisă, luminată, clară. Poteca pe care merg nu îmi aduce pericole. Drumul este sigur. Și elixirul vieții, numărul 15. 15, știți că v-am spus, în cartea lui Richard Rudd, Cheile genelor, vorbește despre magnetism. Atrag în viața mea iubirea. Elixirul vieții, nectarul zeilor, o șansă, o oportunitate extraordinară să faceți ceva nou. Atrageți magnetic, voi, iubire, casa a 5-a, poate are legătură și cu ai voștri copii, această zi sau un examen, o reușită, o decizie pe care o luați cu privire la copiii voștri. Ei încheie ceva, încep o nouă etapă,
voi puteți lua o hotărâre să vă extindeți în ce proiecte noi, sau poate fi vorba despre relația de iubire unde voi acum trageți o concluzie foarte înțeleaptă. Poate fi cineva care vine în vizită, vă trece pragul casei și are cheia perfectă pentru sufletul vostru sau către casa voastră. Aici sunt oportunități. Este o zi care aduce foarte multe oportunități și va trebui să aveți încredere în intuiția voastră pentru a face această alegere. Să vedem cu ce vine mai departe această zi. Este ca și când acum ați descoperit elixirul vieții. Evident, acesta este un potențial pe care voi îl activați. Este predispoziția la care vă puteți conecta sau nu. Important este să aveți încredere în voi înșivă și în acest potențial că poate deveni real. Avem temperanța, cartea lui Jupiter. Avem steaua, vărsătorul. Avem justiția, asul de monede, 4 de bâte. Sigur că cineva are cheia de la sufletul tău, lucrurile în relații astăzi se pot regla. Poate reveni încrederea în relație, încrederea în partener, în cazul în care au existat provocări în acest sens. Poate fi vorba despre faptul că în sfârșit cumva prindeți încredere în voi înșivă, dacă sunteți singuri și vedeți că lucrurile se mișcă, că energia se așează, simțiți în planul subtil că se apropie o schimbare, că se apropie ceva de voi în sensul bun, că lucrurile se mișcă în direcția pe care voi vă doriți și poate apărea aici cineva care să vă curteze, să inițieze ieșiri în oraș, discuții cu voi, care desigur că se pot duce către o relație stabilă și fericită. Cei care sunteți în relații de cuplu, deja este o zi pentru planuri, este o zi pentru a ne face planuri. Foarte mulți dintre voi posibil să plecați într-o vacanță sau să o plănuiți, iar pentru alții dintre voi este o zi care aduce un remediu pentru voi ca familie, ca și cuplu. Vă redescoperiți sau cumva gândurile voastre și gândurile partenerului vostru ajung astăzi în același punct și de acolo calea voastră este sigilată de bine. Aveți același drum, aceleași idei, aceleași păreri și astăzi, uite, apare voie bună, apare o oportunitate, apar bani, aveți o reușită, vă faceți planuri, amândoi pe aceeași parte a baricadei. Poate fi achiziția unei case, poate fi câștigarea unui proces, poate fi o veste bună în legătură cu o instanță, poate fi o veste bună în legătură cu ceva legat de custodie, dacă vă regăsiți în acest moment în vreo luptă pentru custodia copiilor, pot fi niște taxe, poate fi la nivel de afacere, o propunere de colaborare, o propunere de nou serviciu, este un parteneriat stabil aici, este un contract pe perioadă nedeterminată care se poate semna. Acesta este Jupiter din Gemeni și acesta este Pluton din Vărsător acum, care este în retrogradare și v-am spus că Pluton în septembrie va mai atinge odată semnul Capricornului pentru a încheia, susținut de această lunație de pe 22, niște lucruri pe care noi trebuie să le încheiem o dată și pentru totdeauna în viețile noastre. Și voi aici aveți o reușită, este la nivel de viață, de rutină, zi de zi. Puteți avea o reușită, puteți atrage magnetic acum ceea ce vă doriți. Sunteți mulți și dorințele voastre vaste, diverse, complexe. Însă acest număr 4, exact cum am spus la început, are legătură cu casa, spațiul locativ, cu însănătoșirea cuiva drag, poate părinții voștri au vreo provocare cu sănătatea, vreo intervenție chirurgicală sau ceva provocări medicale pentru care astăzi puteți primi vești bune sau începând de astăzi vă puteți aștepta, le puteți manifesta de fapt aceste vești bune.
Avem regina de monede, lucruri foarte stabile. În zona relațiilor de iubire, astăzi toată lumea știe ce vrea. Și este o energie foarte coerentă, este o energie foarte structurată, este o energie pe unde nu are loc să penetreze ceva rău. Este această încredere în sine că ești bine, că rădăcinile tale sunt foarte bine înfipte în pământ, că îți știi locul, îți descoperi locul sau locul tău este aici, realmente ești în siguranță și toate lucrurile din jurul tău sunt stabile. Siguranța ta, viața ta, casa ta, masa ta și așa mai departe. În zona planului financiar, ai încredere că reușești ceva astăzi. Și așa este. Pentru alții dintre voi este o nevoie de a avea mai mult timp și obțineți mai mult timp. Obțineți amânări sau obțineți o programare. Pur și simplu aveți timp să vă descurcați astăzi în ce aveți de făcut. Steaua ridică acest blocaj când nu văd calea, uite că apare. Chiar dacă mi se pare că lucrurile nu funcționează pentru mine, este doar pentru că asta cred eu. Știți acel citat, frumusețea stă în ochii privitorului. Exact așa este și cu lumea din care noi facem parte. Potențialul de soluție, posibilul și imposibilul sunt tot percepția noastră. Se ridică acest blocaj, vă ajută cineva, vă ajută un om foarte stabil, un om de cuvânt, cineva își respectă o promisiune astăzi, poate fi vorba despre faptul că cineva și-a încălcat anterior o promisiune, dar în acest moment va face ceea ce este corect. 6 de cupe. În acest moment va face cineva pentru voi ceea ce a promis, se ține de promisiune. Aici revin niște șanse. Există o a doua șansă, există o remediere, există o soluție foarte bună la ceva provocări pe care le-ați avut înainte sau la gândurile astea care v-au frământat, dar sunt propriile voastre gânduri și așteptări de la ceva anume sau de la cineva anume. Este posibilă o împăcare cu o energie feminină cu care poate aveți acum vreo provocare. La locul de muncă există o posibilitate să evoluați. Aici am stagnat, m-am plafonat, lucrurile au intrat într-o rutină foarte apăsătoare, dar există posibilitatea să o iei de la început. În altă parte, într-o altă instituție, să îți schimbi rutina și să devină viața ta de acum încolo la fel de bună, mai bună, dar în altă parte. Și luna. Această lună plină vă ajută să manifestați ceva. Atenție la emoțiile voastre pentru că se apropie. Luna plină este practic pe 22 și aici vorbim despre frici. Despre frica de a nu reuși să fac ceva. Aceeași frică care mă apasă în mod recurent. Aceeași frică pe care o am întotdeauna. Știu că schimbarea este grea, dar schimbarea nu se face nici peste noapte și aici vi se arată faptul că voi puteți avea mai mult decât credeți. Fricile voastre vă fac mici, însă voi sunteți mari. Să ne amintim ce am vorbit în citirea anterioară, noi suntem lumina și aceasta este poteca voastră. În loc să porniți către aceste oportunități, în acest moment, vibrația majorității spune, mi-este teamă, sunt pierdut, nu știu ce se întâmplă, caut soluții, mă uit în lacul cu apă, mă uit în bolul de cristal, ce să fac, când soluția este de fapt să începi și apoi să vezi pe drum ce poți face. Asta este provocarea omului, că nu începe, nu are curaj să inițieze și energia vă ajută să începeți ceva și este noutate la superlativ, este de bine. Și asul de cupe, o reușită. Cei care sunteți singuri puteți cunoaște pe cineva, cei care aveți un cuplu deja, temerile voastre, discuțiile voastre, grijile voastre, provocările voastre astăzi dispar în eter, nu au treabă cu voi, este o zi foarte bună pentru calm, pentru sărbătoare, pentru liniște
Pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici există o oportunitate, dar voi trebuie să vă știți puternici, voi trebuie să înțelegeți că sunteți puternici. Pe de altă parte, s-ar putea unii dintre voi să fie avut o așteptare nejustificată într-un anume moment din spațiu și din timp și acea așteptare v-a lăsat într-o proiecție și voi trăiți acum în umbra unor lucruri care ar fi putut fi, în umbra unui potențial care nu s-a manifestat, dar această zi vă ajută să corectați acele lucruri și pentru unii dintre voi pot reveni din trecut foștii parteneri care de această dată să își asume rolul sau să corecteze, să discute, să dovedească, să explice ceea ce vreți voi acum să știți, să auziți, să înțelegeți. Când puteți manifesta voi această vindecare? În câteva săptămâni de acum începând, și aici avem nufărul și o lebădă. Atrageți, vedeți, o pereche potrivită, un serviciu exact așa cum vă doriți, împăcarea cu cineva, casa voastră, locul vostru, spațiul vostru, stabilitatea voastră, bucuria voastră. Alții dintre voi vă puteți recăsători, așa simt că vă puteți recăsători. În zona planului medical aici, cineva vă spune să mergeți pe mâna sa sau voi aveți încredere în cineva anume. Doar că bolile când apar în corpul fizic au cauze emoționale și pentru a putea corecta, pentru a putea aduce vindecare, este indicat să găsim și cauzele, să ne uităm la corpul nostru și la ce manifestă, la mesajele pe care le transmite, într-o manieră holistică pe care o putem înțelege. În câteva săptămâni de acum încolo pot apărea toate aceste șanse pentru că voi cu acest număr 21, care tot în cartea lui Richard Rudd vorbește despre control, vă puteți elibera de ceva ce v-a controlat înainte viața, un fel de a fi, o provocare, un stres pe care l-ați avut în mod constant. Toate aceste lucruri pot deveni istorie dacă voi faceți un pas înainte. Important este să începeți și să vă desprindeți de apăsările sufletești pe care le aveți acum și de gândurile acestea care nu fac decât să vă încurce manifestarea. La nivel material profesional avem ajutor. Poate lucrați în domeniul acesta medical sau poate pur și simplu puteți cere sfatul cuiva pentru a putea depăși o situație. Sau aici este vorba despre faptul că voi ați ajutat ori de câte ori să evite o oportunitate oamenii din jurul vostru și tot ajutorul pe care voi l-ați oferit de-a lungul vieții voastre, acum acel egregor vă ajută pe voi să manifestați acest as de monede. Bani pentru nevoile voastre imediate. Evident că pot fi și foarte mulți bani aici cu asul de monede și 4 de băte, bani mulți pe care îi manifestați pentru că ați descoperit vreun secret al manifestării. Dar banii vin la noi prin căi bănuite și nebănuite, exact așa. Banii vin la voi prin căi bănuite și nebănuite dacă asta vă doriți. Și în zona relațiilor, schimbare neașteptată, vești care apar și care corectează aceste lucruri, poate de aceea aveți acest 8 de spade, pentru că nu știți niciodată la ce să vă așteptați, dar aceste vești vin cu conștientizări, vin cu epifanie, vin cu lucruri bune și cu transformare. Practic, luna și 8 de spade se convertesc în asul de monede și asul de cupe, adică în lucruri stabile pentru suflet, din iubire pentru iubire. Este o zi foarte bună. Talismanele. Unii dintre voi vă puteți schimba profesia, domeniul de activitate. Uite, puteți încheia acest cerc, această situație care a fost ușor dramatică până acum. Drama este asociată cu arhetipul leului, poate aveți legătură cu cineva sau pur și simplu vorbește despre casa a 5-a, despre relații de iubire, lipsă de creativitate, lipsă de voință, de determinare, despre generozitate, despre iubire, despre riscuri și despre copii.
Copiii voștri încheie ceva, un capitol important, voi. Acest overthinking înseamnă prea multe gânduri la un loc care nu duc nicăieri. Pentru liniștea ta interioară, iei o decizie, uite lumea și soarele care îți aduce bucurie în suflet și vei vedea următorii pași, vei ști ce trebuie să repari, vei ști ce trebuie să schimbi. Magicianul, pentru că de acum înainte nu ai piedici, magicianul și faetonul, progres, să manifesti, să obții un rezultat în direcția pe care tu ți-o dorești. Poate fi și o călătorie, uite, 8 de spade, ieșirea din cușcă, ieșirea din întunericul, lipsa de creativitate, de inspirație, de voință să schimbi anumite lucruri, o sincronicitate care te ajută să ieși dintr-o provocare. Avem semnul Taurului și în opoziție, desigur, Scorpionul, ceva ce a fost necunoscut devine vizibil și aici în Taur se regăsește Marte, voința. Treci printr-un proces, poate chiar așa este, la nivel legal, dar printr-un proces de transformare care îți ridică stima de sine acum sau este fix hotărârea ta cum abordezi niște lucruri, pentru că parte de iubire și de stabilitate aici ai. Dacă nu le-ai manifestat încă în viața ta, este pentru că nu crezi că meriți aceste lucruri. Și cauzele pot fi descoperite prin autocunoaștere. Niște bani, de asemenea, pot veni către tine. Și aici avem inițialele L, V și G, o iubire mare, o mare iubire. Pentru unii dintre voi veți obține o programare, veți obține un rezultat după mult timp. Ceva ce a fost vag, ce a fost ambigu, acum devine concret, foarte clar. Trebuie să vă hotărâți voi să acționați, pentru că acest 8 de spade vă duce în bucla lipsei. Hotărâți-vă că aveți, hotărâți-vă că sunteți bine, spuneți voi, faceți afirmații pozitive și veți vedea că manifestați aceste lucruri. Justiția vine aici și corectează o situație, echilibrează ceva, este numărul 11 pe care îl avem și aici cu ceasul. Intervine justiția pentru tine, că este justiție divină, că este energia ta care te împinge să corectezi o acțiune, doar trebuie să înlături frica. Și unii dintre voi veți pleca într-o zonă cu apă sau o zonă cu apă vă face bine sau ar trebui să mergeți la un tratament. Și o puteți face pentru că veți avea resurse financiare, cineva vă surprinde, vă face o bucurie și poate nu este neapărat legat de relațiile de iubire, pur și simplu primiți un cadou astăzi pentru că nu știați cum să rezolvați o situație, vă întinde o anume persoană o mână de ajutor și vă este de real folos, este mâna care vă scoate de acolo de unde voi nu puteți ieși. Iar aici, alții dintre voi puteți începe să spuneți, puteți vorbi, acum sunteți ascultați, cineva vă ascultă. Nume persoană vă ascultă după ce înainte a tăcut, deci pur și simplu tace, se uită la voi și ascultă ce aveți de spus. Folosiți cuvântul înțelept. Cei care ați ales malachitul, să vedem ce vreți să vedeți cu claritate. Aici, pentru unii dintre voi, pot fi provocări pe zona aceasta a sistemului endocrin care au cauze emoționale. Pentru alții dintre voi, dacă aveți provocări în zona medicală ce ține de oftalmologie, există în trecutul vostru sau pe linia voastră de neam o provocare, o persoană care nu a vrut să mai vadă ceva sau pur și simplu a întors capul de nepăsare și de acolo, cumva, s-a perpetuat această lipsă a vederii, se poate îmbunătăți o situație, puteți încheia o situație, atingem cerul cu mâna, mesaje, poate aveți de mers într-un loc unde sunt foarte mulți oameni, vă veți găsi locul, vă veți găsi drumul către o soluție, către a atinge acest potențial. Părul în zona aceasta spirituală simbolizează puterea. Și cumva este necesar să fiți atenți la puterea voastră pentru că aveți putere să încheiați un capitol, să rezolvați o problemă care arde sau care vă doare. Prin nori, prin ceață, nu contează cum, importantă este credința. Avem numărul 32, cursuri noi, comunitatea vecinii,
banii, poate încep ceva construcții în zona voastră, fac vecinii voștri ceva și trebuie să faceți și voi, sau primiți o veste bună la nivel de comunitate și veți găsi modalități prin care să fiți de succes, să aveți succes. Cadoul, uite, 23 în oglindă, veți obține ceva. Poate aveți o situație în care cineva vă spune că vrea să plece într-o vacanță și ați vrea și voi, dar poate nu puteți în acest moment pentru că nu aveți liber și așa mai departe. Veți putea. Și aici este o lebădă și un cadou. Veți primi un cadou, veți primi susținere, veți avea o soluție. Soluția respectivă vine către voi printr-o modalitate nebănuită. Sau poate fi fizic un cadou, ceva ce vă pică din cer, un noroc chior. Și mă poți auzi, lucrurile se învârt în spirală. Aici este vorba despre apă și despre bani. Puteți accesa o sumă foarte importantă de bani sau dacă aveți chestiuni legate de acest plan financiar, se pot rezolva. Puteți încasa niște bani dintr-o sursă nebănuită. Nici nu vă gândeați că se poate întâmpla așa ceva. Pentru alții dintre voi, poate apărea o discuție la care vă gândeați, pe care doreați să o aveți, o șansă, un serviciu nou, sigur că da, o casă. Avem împărăteasa, puterea, 9 de monede, 3 de cupe, eremitul, 8 de spade, ca și la celălalt grup. Energia este una foarte stabilă și vă ajută să concretizați niște chestiuni, în primul rând, la nivel financiar și, în al doilea rând, la nivel de energie personală și de stimă de sine. Voi aici trebuie să vă schimbați mentalitatea din cel care nu are putere, din neputință în putere, dar putere personală. Și această putere personală vă aduce o împlinire, atât la nivel financiar cât și personal, dar și bucurie, o bucurie foarte mare. Sunteți într-un cadru, într-un loc cu mulți oameni. De acolo poate ați avut parte în ultima vreme de neplăceri, dar aceste neplăceri se diminuează. Veți avea o concluzie, veți avea o oportunitate să spuneți ce aveți pe suflet cuiva, unei persoane la care înainte credeați că nu aveți acces sau poate chiar nu aveți. La nivel profesional, aici vin niște bani către voi și vă bucurați foarte mult pentru că aveți un plan financiar, aveți niște cheltuieli sau aveți o dorință anume pe care acum o puteți transforma în ceva concret. Trebuie doar să aveți încredere. Acest 8 de spade reprezintă un blocaj, dar este un blocaj al minții noastre. Și acest blocaj este lăsat în spate. Conștiința voastră vă arată în acest moment că voi puteți lăsa în spate niște griji, pentru că tot voi sunteți cei care manifestați prin emoția voastră această reușită. Împărăteasa poate fi o mamă, poate fi cineva foarte important în viața voastră care vă ajută și vă îndrumă acum cu un sfat și acel sfat este foarte util pentru a găsi voi o soluție la ceva anume. 21, în cartea Cheile genelor a lui Richard Rudd, vorbește despre control și aici o situație care a tot persistat în mod recurent o perioadă de timp, ceva ce ați tot încercat voi să obțineți. Uite aici, personajul acesta parcă pescuiește și cumva voi nu obțineați ceea ce vă doreați. Peștele de aur, norocul, bunăstarea, abundența și prosperitatea nu venea către voi, dar Împărăteasa este cartea planetei Venus. Venus care vorbește despre bani, despre iubire și despre stimă de sine, dar și despre relații. Și aici avem puterea și reprezintă leul, respectiv soarele în astrologie, care ne vorbește despre vitalitate, despre forța din noi. Noi, prin forța noastră, prin nivelul nostru de încredere și prin mintea noastră, ne generăm abundența și prosperitatea și o vom obține. Eremitul vine aici cu pauză, cu a nu mai
da curs gândurilor, fricilor noastre, pentru că ne putem bucura. De îndată ce ne schimbăm starea și trecem din acea vibrație a stresului într-una de bucurie, de mulțumire, de liniște, manifestăm. 9 de monede este: sunt bine în viața mea, în planul fizic, am tot ceea ce îmi trebuie. Iar voi aici puteți manifesta tot ceea ce vă trebuie. Puteți obține o mărire, nu un bonus, o mărire, în această perioadă, dacă vă doriți, o mărire care vă bucură. Puteți obține ceva, aveți sprijin la locul de muncă, de la colegi, de la supervizor. Dacă sunteți în acea perioadă la pensie, să spunem, pe voi s-ar putea această perioadă să vă facă să vă simțiți cumva neputincioși. Dar dacă vedeți că totuși ați lucrat o viață întreagă și că acum aveți timp la dispoziție pentru voi și sufletul vostru și că aveți o superputere pe care cei care încă lucrează nu o au, veți genera emoții pozitive și veți găsi niște lucruri foarte importante de făcut care vă ajută să evoluați la nivel de suflet. În zona relațiilor de iubire, dacă sunteți singuri, veți fi foarte atrăgători și vă curtează cineva care este singur. Dar această persoană are o frică. Cumva voi s-ar putea fie să fiți foarte timizi sau foarte rigizi din anumite cauze și această persoană nu știe cum să vă abordeze, fie voi, dacă aveți în viața voastră vreun gând și vă place cineva, indiferent că sunteți femeie sau bărbat, puteți transmite mesaje, semnale prin energia voastră și această persoană se manifestă, intră în viața voastră cu rapiditate, să știți. Dacă sunteți în relații deja formate și în această zonă de cuplu, este un stres aici pe care îl aveți, poate fi de natură financiară sau medicală, unul dintre voi sau partenerii voștri, aveți o mică teamă sau este aici o provocare, un mic disconfort care poate fi la nivel financiar sau de sănătate. Dar nu este nimic grav, lucrurile se limpezesc, lucrurile se lămuresc, scăpați de o grijă. Iar pentru cei care sunteți în perioada aceea de separare și încă mai vreți, mai sperați, vă mai gândiți la cineva anume, omul la care vă gândiți voi în acest moment nu este la fel de bine ca voi, are un blocaj, este pierdut. Acum își caută direcția, își caută calea, dar vă puteți conecta telepatic și puteți înlătura una câte una aceste săbii din calea voastră, pentru că s-a creat aici un labirint și acestea sunt gândurile, discuțiile pe care voi le-ați tot avut și poate începe o perioadă de vindecare, poate începe o perioadă de limpezire, de corectare a energiei dintre voi. Faetonul. Este ca și când am fi pe ciclu lunar, lună nouă, lună plină, dar este implicată și Venus aici. Puteți manifesta relații de iubire, puteți manifesta iubire în relația pe care deja o aveți sau atenția cuiva, dacă există o persoană a cărei atenție o doriți în acest moment, dar și bani. Bani și oportunități la nivel financiar, creștere. Turnul. O surpriză neașteptată va aduce Universul. Voi manifestați un cadou, o surpriză neașteptată prin căi bănuite sau nebănuite, exact cum am spus. În jurul vostru s-a pornit o schemă foarte amplă la nivel energetic de manifestare, pentru că ne sprijină energia astrelor, dar și pentru că voi undeva ați făcut ceva bine. Nu blocați această energie, înlăturați frica, înlăturați gândurile de îndoială. Înlăturați în această perioadă îndoiala din calea voastră, pentru că veți avea o mare reușită. Aici avem 7 de spade, vedeți exact cum am spus, înlăturați îndoiala și gândurile acestea, pentru că vă puteți vindeca, vă puteți descurca, puteți găsi ceea ce vă doriți voi. 7 de spade este și o frică și o teamă, sunt niște planuri făcute așa cumva mișelește de cineva care acționează desigur din frică și din teamă că nu reușește. Mai este și cineva care se simte aici amenințat, poate la locul vostru de muncă colegii se simt amenințați de voi și de puterea voastră, sau poate fi vorba despre autosabotaj, despre faptul că eu nu cred că sunt auzit, eu nu cred că sunt foarte bun, eu nu cred că merit, eu nu cred că mă ia cineva în calcul. Vă asigur că vă ia. 9 de monede spune tu ești important. Și atunci
prin a schimba această energie de la 7 de spade la 3 de cupe, este doar un pas din frică în bucurie, din frică în acceptare, din frică în mulțumire, în recunoștință. 4 de spade. Energia aceasta a zilei 21 va duce liniște. Va duce liniște, se întâmplă ceva și veți ieși din acest vârtej, din acest sevraj, din această furtună mentală pe care o aveți, pentru că trebuie, pentru a putea manifesta ceea ce vă doriți, să fiți trași puțin pe tușă, să vedeți jocul, meciul, dar de pe tușă, ca spectator. Înalta preoteasă și să vă puneți în acord cu intuiția voastră. Aici poate fi vorba despre faptul că la luna plină acum obțineți un rezultat. Mai poate fi vorba și despre faptul că ceva se întâmplă în culise pentru voi foarte bun și pentru că nu aveți încredere, aici este vorba despre credință că puteți, că meritați, că lucruri bune se pot întâmpla, ele se pot duce în acest 7 de spade, vă faceți rău voi cu mâna voastră. Sau cineva care v-a făcut rău anterior acum vă cere scuze, vă tot caută, va începe să vă caute pentru a corecta această situație, dar se teme că nu îl veți lua sau o veți lua în calcul. Regina de cupe. Acest blocaj se înlătură cu iubire. Poate aveți legătură cu un rac. Acest blocaj se înlătură cu iubire. Voi aveți un fel de protecție astăzi și în următoarea perioadă a voastră, pentru că mi-a apărut aici o pisică. Pisica asta vede în planul eteric și vă ajută să fiți protejați. Începe o nouă etapă, se manifestă ceva și veți fi mulțumiți de rezultatul pe care îl obțineți. Pajul de cupe. Poate fi vorba despre un copil care are examene pentru care sunteți acum stresați, vă temeți că nu reușește. Nu vă îndoiți, pentru că transmiteți energie, încărcați de energie cu frică respectiva acțiune sau respectiva persoană sau copilul. Pentru alții dintre voi poate fi relația cu copilul care nu funcționează foarte bine sau pentru care acum aveți voi aceste griji care sunt justificate, dar pe de altă parte este o lipsă de încredere aici într-o reușită, iar reușita vine. Vă surprinde ceva. Regele de monede, vă surprinde ceva. Ceea ce urmează să se întâmple este exact ceea ce trebuie în acest moment, pentru că acest moment îl creează pe următorul. Se deschide o linie, un drum, o potecă către stabilitate aici pentru voi și din nou puterea. Să fiți puternici. Da, poate fi vorba despre copii sau poate fi vorba despre o relație de iubire care devine mai puternică. Dacă aveți îndoieli în ceea ce privește omul alături de care sunteți sau omul la care vă gândiți, acestea ar fi bine să fie puse la culcare, ca să zic așa, pentru că altfel energia se duce în acest blocaj de 8 de spade și vă blocați calea către comunicare, vă blocați relația, mai bine le discutați. Mai bine discutați clar, concis, pentru că, uite, rezultatul este regele de monede. Lucrurile se liniștesc, lucrurile intră în rânduiala lor specifică și tradițională. La nivel de plan material, aici puteți face un pas înainte către a obține ceva ce vă doriți. Voi sunteți în energia împărătesei. Asta este prima carte. Energia împărătesei. Puteți atrage tot ceea ce vă doriți. Planeta Venus, care înseamnă magnetism, puteți atrage cu foarte mare ușurință. Îndoiala vine din lipsa voastră de încredere sau poate din faptul că unii dintre voi puteți lua niște decizii care nu vă avantajează. Spiritualitate. Uite, aici 7 ăsta de spade vă arată, să știți că teama strică treaba, chiar dacă era diferită comparația. Spiritualitatea, aveți ajutor din planul divin, sufletul vostru vă ajută, vă ghidează să ieșiți din acest impas și confort. Vă asigură conforturi. Iar pentru alții dintre voi sunteți într-o zonă de confort cu acest rege de monede aici și ar trebui să schimbați energia cu cea a împărătesei. Pentru că puteți avea mai mult, puteți fi mai bine, puteți fi mai stabili, mai abundenți, mai prosperi. Ca semne sunt aici Rac, Vărsător, Leu, Capricorn, foarte puternic, Taur, Balanță, Fecioară,
Paradisul. Bucurie, voie bună, joacă, ne bucurăm unul de celălalt. Este o perioadă bună, se deschide un ciclu de liniște și pace. Pentru voi de confort, de siguranță, de materie primă, nevoi primare îndeplinite. Și suflete pereche, conexiune de suflete, parteneriate în afaceri, în zona voastră de lucru, dacă lucrați pe cont propriu, de viață, în relația cu partenerul. Scăpați de niște griji care v-au apăsat. Este o energie foarte bună. Chiar corectați ceva anume. Este un stres, dar în unele cazuri nejustificat. Și iubitul sau iubita. Sunteți protejați, sunteți iubiți, sunteți apreciați la locul de muncă. Poate intra cineva în viața voastră acum. Situația vă poate scoate puțin din zona de confort. Se pot întâmpla niște evenimente care vă zguduie, dar doar pentru că voi sunteți acolo în energia voastră și nu vedeți potențialul, nu credeți că se poate sau că meritați. Se pot manifesta niște lucruri absolut uluitoare. Noi doar nu credem. Talismanele. Un spectacol, voie bună sau trebuie să vă ridicați vibrația. Uite, trebuie să vă ridicați vibrația. Pur și simplu. Pentru a putea manifesta acest potențial care duce către progres, împlinire, abundență, prosperitate și iubire, trebuie să vă schimbați vibrația. Să înțelegeți cât de puternici sunteți. Dar nu la propriu așa, să ridicăm un trunchi de copac, în esență, la nivel spiritual. Prietenii nu mint. Poate aveți vreo altercație, vreo provocare, ceva cu prietenii care nu v-a convenit în ultima perioadă, pentru că avem și numărul 3 în comunitate, în grupul vostru, în activitățile pe care le faceți în mod recurent. Dacă se pune problema de așa ceva, vă puteți extrage ușor din acel grup, din acele discuții, din acele gânduri, pentru că nu are sens. Nu are sens, pur și simplu. Vindecare, uite, la nivel de sănătate, ceva, o problemă medicală se remediază sau dacă nu credeți că se poate, se poate. Corpul singur știe când să-și reînnoiască celulele, când să se repare, cum să se repare. Știți când ne vindecăm noi? Cel mai bine în somn. În somn nu gândim, în somn suntem inconștienți, ca să înțelegeți ce spunem. Deci corpul se repară fix atunci când noi nu intervenim. Vindecare. Nu mai interveniți în calea sufletului vostru de a vă ajuta să manifestați potențialul vostru cel mai înalt, pentru că îl puteți atinge. Și aici este și vindecare la nivel de relații de iubire. Se pot întâmpla multe și într-un sens bun. Cineva este loial, dacă asta vă întrebați. Uite, aveți pe cine să vă bazați. Vă puteți baza pe ceva anume, pe cineva anume. Copilul, dacă aveți ceva provocări aici cu al vostru copil sau ceva, vă apasă ceva, să știți că veți rezolva. Se rezolvă o situație la care vă gândiți voi acum. Trebuie să aveți încredere în iubirea asta universală, în planul ăsta mai mare pe care mintea noastră nu îl poate concepe. Din nou, ridicați-vă vibrația. Trebuie să suprascrieți gândurile. Să alegeți. Aveți foarte multe alternative. Voi cu 21 acolo trebuie să alegeți. Rămâneți în ceea ce faceți voi acum cu gândurile voastre sau faceți un pas. Uite, curățați mintea de gânduri care de fapt vă sabotează. Cu măsură. O dragoste care crește. Aici sunt și animale de companie implicate, pentru că am vorbit și despre pisicuță mai devreme, poate ele au ceva provocări. Înlăturați gândurile, să știți că noi vorbim telepatic cu cei care nu cuvântă, și cu animalele, și cu plantele, și ne aud, și ne simt mai presus de orice. Orice vibrație înaltă, orice cuvânt bun, orice intenție emisă care susține, face bine. Și voi aveți lumea la picioare, posibilități infinite de rezolvare a unor situații a căror rezolvare voi nu o vedeți în acest moment. O călătorie, o relocare este posibilă, o extindere, o expansiune, o dezvoltare, dacă asta vă doriți.
Avem din nou faetonul, dezvoltare, plec în lumea largă, mă mișc din loc, situația se schimbă, sunt în plină schimbare și inițiala V, ca și la celălalt grup. Aici poate fi și A. V, poate fi vestul, poate fi un vânt al schimbării. Se întâmplă ceva. Trebuie să rămâneți în stare de recepție, să vă opriți din agitație și să simțiți vântul pe piele, să vedeți, să vă conectați cu natura, cu ciclul acesta natural. O situație apune, o stare de disconfort se termină, sunteți pe punctul de a încheia ceva. Se va rezolva. Și ceva vine către voi. Se pregătește ceva să vină către voi. Nu ați rezolvat încă, nu vă pierdeți nădejdea pentru că rezolvați. Stați așa, să ne uităm, să vedem cam când s-ar putea manifesta această soluție. Nu mai aștepta, uite, la luna plină acum, nu-ți mai încurca gândurile, ai încredere pentru că se încheie. Adică se încheie o situație, se încheie un blocaj, scapi. Dar nu mai încurca tu energia, în sensul bun, desigur că este o recomandare din suflet pentru sufletele voastre, pentru ca voi să fiți bine. Trebuie să acționați și să acționați cu încredere, nu din frică, nu din blocaj, nu din teamă. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o zi minunată, să ne reauzim cu bine data viitoare. Să fiți bine, sănătoși și iubiți. Pa, pa!